Hei, salut! Bine ai venit! Astăzi învățăm să înlăturăm granulațiile din imagine. Cu toții încercăm să evităm granulația, însă se întâmplă cel puțin odată să filmăm cu un ISO prea mare sau, mai rău, să avem camera pe automat. Din păcate, nu există o rezolvare perfectă, însă dacă avem o înțelegere bună asupra instrumentelor, și aici mă refer la programe sau plugin-uri, putem măcar scoate un rezultat foarte bun, chiar folosibil din acea filmare. Astăzi o să lucrăm cu pluginul Remove Grain din After Effects pentru că este foarte bun și free. Nu spun că nu există pluginuri mai bune, însă costă și depinde foarte mult de meseria pe care o ai, cât de des ți se întâmplă acest lucru. Dacă se întâmplă o dată sau de două ori, sincer nu cred că are rost să cumperi acele pluginuri. Remove Grain face o treabă foarte bună. Ok, hai să nu mai pierdem timpul, suntem în After Effects, avem deja importat o filmare cu un ISO foarte mare de 6400, și dacă îi dăm un Ram Preview, apăsăm 0 din tasta numerică, observăm că sunt foarte multe granulații pe cărți, pe umbre, pe mobilă, peste tot sunt. Și vom corecta asta cu Remove Grain. Mergem în Effects and Presets și scriem Remove Grain și îl aplicăm pe imagine. Și observăm că ne apare acest pătrat. E un mic preview să vedem cum arată imaginea corectată doar pe porțiunea asta ca să meargă mai rapid. Pentru că este un efect foarte greoi și vă explic imediat de ce. Apoi mergem la Viewing Mode și dăm Final Output să vedem imaginea corectată pe tot ecranul. Da? Mergem la început și dăm un Ram Preview și observăm că deja avem un rezultat destul de bun. E adevărat că e puțin cam blurată, iar granulațiile n-au dispărut în totalitate sau zgomotul de imagine. Asta pentru că acest plugin procesează imaginea frame by frame și fiecare frame are un alt tip de granulație și ca urmare vom avea și un alt rezultat. Da? Și de aceea avem acest flicker pe porțiunile astea. Ca să corectăm asta, mergem la Temporal Filtering, îl deschidem și îl activăm. Și la Motion Sensitivity vă recomand să mergeți între 0,9 și 1. Până în 1. 1 înseamnă să reveniți la forma inițială. Dacă vă duceți mai jos, s-ar putea, dacă aveți obiecte mișcătoare sau persoane care trec prin cadru, să apară alte artefacte nedorite. Trebuie să aveți mare grijă cu acest Motion Sensitivity. Este foarte bun. Din punctul meu de vedere, este cel mai bun parametru din acest efect, care într-adevăr face diferența. Și o să-l las cu 0,9. Hai să-i dăm un Ram Preview. Apăsăm 0. Și observăm că nu mai avem deloc acel flicker. Sau foarte puțin, chiar nu se observă deloc. Hai să mai dăm o dată. Da, arată foarte bine. Bun, acum, hai să vedem cum mai putem să scoatem din acest noise. Mergem la Noise Reduction Settings. Aici avem valoarea Noise Reduction-ului, adică cât de agresiv să fie acest efect aplicat, cât de mult. La Passes avem de câte ori procesează imaginea frame by frame. Iar aici avem ceva interesant la Mode, la Multichannel. Dacă deschidem acest Channel Noise Reduction, o să avem reducere de noise pe fiecare canal în parte. Dacă apăsăm Alt 1, mergem pe canalul Red și observăm cât noise avem pe Red. Dacă apăsăm Alt 2, vedem cât noise avem pe Green. Iar dacă apăsăm Alt 3, vedem cât noise avem pe Blue. Și observăm că pe Blue avem foarte mult noise. Și putem să mai reducem din Blue foarte puțin, da? Ca să avem un rezultat la general mai bun. Hai să apăsăm din nou Alt 3. Ca să revenim la imaginea normală și observăm că a rămas acel blur pe care vrem să-l scoatem. Mergem la Fine Tuning și aici avem acest texture. Și putem să mergem până la valoarea de 1. 1 înseamnă să aducem din nou granulațiile. Eu aș merge undeva până la 0,5. 0,49 cred că este suficient. Da, și observăm că deja imaginea e mai clară, mai puțin blurată. Dacă zoomăm, hai să mergem pe acest preview și să ducem pătratul undeva pe aici. Da? Observați și voi diferența între imaginea inițială și rezultatul cu acest Remove Grain. Da, mult mai bun. Și dacă îi dăm un Ram Preview, voilà. Da? Deci, foarte, foarte bine a făcut. Dacă vreți să aduceți și mai mult contrast sau mai multă claritate în imagine, putem să mergem la acest Unsharp Mask. Și dăm și aici o valoare foarte mică, nu foarte mare atenție, dacă ne ducem până la maxim, apar aceste artefacte care pur și simplu strică imaginea. O să zic un 0,5, cred că este suficient. Hai puțin mai mult. Cred că este suficient atât. Și mai trebuie să vă spun un lucru foarte important și anume cât de eficient
acest plugin reușește să șteargă aceste granulații. Și asta putem să controlăm noi din sampling. Hai să dăm un zoom out la imagine. Dacă mergem la viewing mode și dăm noise samples, o să apară niște pătrățele. Și în funcție de ce este în interiorul pătrățelelor, acest plugin va reuși să șteargă aceste granulații. Ideea este ca aceste pătrățele să fie pe porțiunile unde sunt foarte multe granulații. Pluginul așează automat aceste pătrățele, iar noi nu vrem asta, vrem să le așezăm noi. Mergem la sampling și avem aici sample selection automatic și alegem manual. Și toate s-au dus în centru și dacă tragem de ele, putem să le mutăm acolo unde sunt granulații mai multe. Putem ducem aici, odată, poate aici, aici. Pe aici avem foarte multă granulație și pe aici avem și chiar și aici. Bun, și acum dacă mergem și dăm final output, o să dureze puțin, așteptăm. Uf, arată foarte bine, mult mai bine. Hai să dăm un RAM preview, să vedem cum arată și în mișcare. Imaginea este foarte bună. Dacă scoatem remove grain, așa arăta imaginea inițial și așa arată acum. Da, o diferență foarte mare. Deci putem să scoatem rezultate foarte bune cu acest plugin. Trebuie doar să umblăm eficient în acești parametri. Și cam atât pentru astăzi, sper că ți-a plăcut și sper să te ajute acest tutorial. Dacă ai întrebări, nu ezita să-mi scrii jos în comentarii. Nu uita să te abonezi la canalul meu de YouTube și să dai like dacă ți-a plăcut și ne vedem data viitoare cu un alt tutorial. Până atunci, numai bine!